Acest raton e pe cale să întoarcă pe dos viața unui câine. Taffy urmează imediat. El este ursul polar. Poate că e micuț, dar e puternic. Marile aventuri vin în recipiente mici, în serialul Nou-Nouț, Aventurile fraților ursuleți. Astăzi de la ora 19:20 la Cartoon Network. Urmează pauza de publicitate. Fără limite la distracție. Bine ai venit la HBO Max. Distracție în deplină siguranță cu ajutorul controlului parental. Este important. Câțiva pași simpli și... gata. Gata pentru distracție? Preferații tăi, toți la oaltă și totul pentru tine. Abonează-te acum la HBO Max. Aceasta a fost pauza de publicitate. Tică.